Salutare și bine v-am găsit! De data asta o să jucăm ca de obicei Brawlhalla. Dar o să joc în turneu. Bine, nu sunt extrem de bun, mai ales pentru că este un bot care mă cam rupe. Dar tura trecută am luat silverul. Pentru că au venit odată și mi-a dat un charge, de m-a trântit în sus și a murit. Dar în fine, nu e asta important. Vreau să vă zic că o să încerc cât de bine să joc și să vă abonați dacă vreți să continuăm seriile acestea. Și veniți cu idei de jocuri dacă vreți să le postez. De exemplu, am primit o idee de la un prieten să fac Fanata Candy. Mai întâi îl gat ca să fie mai simplu când îl voi juca. Dar văd că și boții ăștia se țin cât de cât. Mai ales fata asta care încerc să o ucid. Că nu-mi place să fie boții în fața mea sau la egalitate cu scorul. Pentru că am făcut egalitate cu una și m-a ucis. Efectiv. Efectiv mori. Că-ți dau croșeu. Fac eu. Și efectiv îmi iau niște pistoale de Dora Hat. What the fuck? Eu am făcut chestia asta. Ce să scrieți cum? P-L-M. V-am spus că ăștia zici că stâmpiți. Armele mele sunt de căcat. Nu cred. Deci nu cred. Gata, am luat ce îmi vroiam. Acum să vă văd cum muriți. Nu cred. Deci ce mi-a furat kill-ul. Botul ăsta tâmpit. Unde ești, ha? Toate că nu trebuia să-mi arunc asta. Mi-am aruncat-o, dar... Bă, da, mă, că nu mai mi-o poluat pe asta. Du-te încăcat de blocare. S-a blocat un pic și văd că a făcut-o de rahat. Nu. Hop. Nu cred. Fuck you. Mai ales că îmi dai armă și de căcat. Oh yeah, baby. Piece of shit, mai are viață. Nu pentru mult timp, că de aici nu mai scapă. Deci ăsta e la mine, vreau să zic prin soarea morții, dar văd că e scăparea morții. Că în pâle mă, scăpa rapid. Cum mai avem o viață fiecare. Ia. Și TF2 aș putea să mai postez chiar acum, astăzi. Am postat vreo 6 videoclipuri, cred că numai azi. Că nu, n-am ce face. Bă, dar nu mai moare, deci v-am spus, ăștia-s greu de bătut. Și mai ales nu-mi place că asta, dacă acum, în secunda asta, trece, nu-i bine, pentru că trece cu mine și totuși n-am chef să treacă cu mine. Că după ne întâlnim în finală. Și o să fie greu pentru mine. Uite, vedeți? Au venit cu mine. Primii doi care pierd sunt morți pe vecie. Adică în turneu. Bun. Eu aș fi făcut cei de sus cu cei de sus. Fuck you, botule! Că vă spar capul la toți pentru asta. Mai ales ție, că tu m-ai aruncat. Așa, ia-ți de aici. Nu. Nu cred că are arcul. Dar nu mai are. Și băgam
mea și piciorul ce m-a lovit acolo. Nu cred. Du-te în pâlă, mă. Te bot, idiot. Ai cum să dai atâta? Sincer, eu am voie să fac asta atunci. Dacă m-ai omorât. Bot zăpăcit. Boții ăștia mi se par extrem de zăpăciți. Mental mă refer. Bum. Bă, dar ăștia fac timp și dacă poți, pe mine nu mă interesează ăștia, zici că fac timp. Tot să-s pe mine. Cu toate că ar trebui bot pe bot. Că era și mai eficient așa, bot pe bot. Pentru mine. Am făcut kill. Yo! Mori arcașul. Îmi distruge ziua mie. Ziua mea cea perfectă. Cum am făcut aia triple? What the fuck? Deci, îi las să se omoare, și cu câștigătorul dau eu meci. Deci l-am ajutat și un pic. Ha. Precizia. Omoară. Au. Fuck you, bitch. Da, mersi. Ai, dar ce îmi ratez loviturile. Îmi dau loviturile alea de căcatul și alea bune le ratez. Dacă îi prind una de aia și o arunc, nu mai poate face nimica. Hai pe mine. Instant kill. Haha. Atâtea trece în finală. Și asta e finala. Cine câștigă, câștigă. Cine pierde, pierde. Aici vreau să-i las să se bată ei și eu apoi să-i ucid pe finaliști. Pentru că așa vreau eu să fie. Să-i ucid pe toți. Pistoale, las. Mă bat cu pumnul, frate. Și ăsta n-are ce să facă. Că am prins 2 croșee. Am uitat armă. Ba, eu las la Orion. Du-te în măta de pirat. Aproape mă omorai. Da, piratule. Da, asta vrei. Bătăiță la popou. Îți dau eu bătaie. Dacă mai vii pe aici. Hai mă, cine are curaj? Că nu mai scapă de la mine. Uite mă, curajoasă. Fata asta le dă o lecție la toți. Pentru că e singura care a avut curaj să vină la mine. Toate că am prins un charge de la perfect. De-a murit. Du-te, naibii, piratule. Acum asta e ca îs eu aici, toată lumea să vină pe mine, nu? Cine are curaj, mă? Orion, l-am băgat, l-am scos din mapă. Pe mine? Cum? Fuck you.
am picat bine. Ups, dar ce nu mai ajung sus? Cum de nu mai ajung? Ce lovitură de grație am prins. Da, nu mai mor, asta e chestia. Dar e chestia unde-s eu? Serios? Băga mea și piciorul. Băga mea și piciorul în tine, că mai încă 2 vieți. O să pierd. N-am cum să mă bat cu una cu 2 vieți. Asta și fi de bun. Ai, mă, da. Stai fricasă. Serios. Shutdown. Păi aia dominatoare și acum nu mai... Aproape muream din cauza ei. Dar lasă-mă în pace, nesimțitul. Mi-a făcut să-mi ratez aia. Hai sus. Să vezi ce mamă de bătaie strag când ți-o prinde ulta asta mea. Hai, frecasă. Că nu mai ajunge aici. Cum o trecut prin ea? Așa, bitch. Am reușit să o bat. Yes! Come on, bitch! Locul 1. Și v-am promis că joc la Ranker. Nu iau un seamă că mă bat oricum cu un mic. Ce? Cu ăștia mă bat? Nu, am știut eu. Cu care vreau. Bun, deci avem 3 vieți aici care ne ucide. Deci... Hop. Putem, mă, da. Bă, dar asta zici că nu-i bot. Că nu are cum să dea așa de bine ulterior damage. Pentru că el e prost caracterul. Are cea... Du-te de aici. Nu pot să-mi iau o sabie de el. Să mă bate, mă. Da, du-te. Deci n-ai cum să-l bați. Du-te de aici și mai lasă și la alții. Nesimțitule. Deci, până mă, dacă nu mai pot bate pe ăsta să-mi iau și eu o armă. Că parcă e un nesimțit. Și nu cred că e... Eu cred că joc cu playeri. Că n-are cum să fie așa de bun un bot. Că totuși e bot. Și uite, o sări sus. Boții mereu vin pe jos. Acolo îi ucid eu. Uite, du-te. N-am cum să bat aici. Trebuie să dau live game pentru că nu pot. N-am jucat niciodată. Adică am jucat pe Ranker, dar erau numai boți, văd grupuri cu playeri. Acum sau ceva, pentru că n-am cum să-i bat și eu mereu îi bat. Bun, mai jucăm la arcade, asta îmi place. Aici am aleg cu orice campion vreau, ca să știu cum îi. Și vreau cu ăsta. Aici nu mă stă, deci...
O să zic că așa face. Și eu îmi testez mișcările pe el. Asta e bun la mișcări. Da, decât că nu poți să-l omori din pumni. Bun. E același lucru cam. Sta logic. Și bun. În fine, vreau să văd câți bani am, că am nevoie de câți bani. No, bun, și cam atât pentru acest episod. Ne revedem la următorul episod când îl voi face. Și dacă vreți să continuăm seria aceasta, nu uitați să apăsați pe butonul de like și pe butonul de abonament.